Bună dimineața vizitatorilor mei de pe canalul YouTube. Aș vrea să mă adresez la tot publicul ăsta care urmăresc specialiștii ăștia în piața cripto, care spun că alte altcoin-uri nu pot face bani, în special de Shiba și de Pepe. Păi să vă dau un exemplu. Am investit în octombrie 2023 1000 de euro în Pepe, am cumpărat cu 0 urmat de 5 zerouri, 2, 3, 4, 5, iar astăzi am un profit de 9000 de euro, a ajuns la 0 urmat de 4 zerouri cu 1 în față, 1, 2, 3 și am un profit de 360%. Și văd mari specialiști care spun că Pepe, Dongi, Bong, Tronc nu faci bani. Deci în cripto ai cumpărat și aștepți, chiar dacă se duce în jos 90%, banii nu ai pierdut. Pentru că tu dacă ai cumpărat de 1 leu 10 tokenuri și a scăzut 90%, tu tot 10 tokenuri ai. Nu ai pierdut banii. Aștepți că piața își revine și va avea. Acesta este exemplul lui Pepe. Așa că nu vă mai luați după toți maiștri și toți specialiștii care spun că nu faci bani din cripto, că pierzi banii. Totul este de să aștepți creșterea. Eu am un profit acum Deci eu am făcut un profit în 6 luni de $28.000. N-am vândut, n-am cumpărat. Am cumpărat odată și am așteptat până acum. Și nici nu vând. Deci dacă o monedă în punctul ei maxim a atins un profit Deci am cumpărat un token cu 1 leu și în punctul lui maxim a fost 1000 de lei. Aștept și să-l vând la 500 de lei. Nu îl vând când văd 20% creștere, îl vând. Mă mulțumesc cu 102 de euro că vezi, Doamne, scade înapoi. Chiar dacă scade, urcă înapoi. Deci este o situație pe care care eu personal am realizat că în piața cripto se întâmplă. Deci în piața cripto, dacă nu investești cu leverage, nu ai cum să pierzi banii. Pentru că numărul de tokenuri pe care tu le cumperi, atât le ai. Și cu 90% scădere și cu 1000% creștere. Deci tu tot 100 de tokenuri ai. Deci diferă doar valoarea lor. Deci nu trebuie să te sperii. Aștepți că piața își revine.